disconnected.
Salutare, dragi prieteni, și bine v-am găsit! Ce faceți în această minunată după-amiază? Bineînțeles că vă uitați la stream. Bine v-am regăsit după o lungă perioadă de timp în care n-am mai intrat, n-am mai făcut, n-am mai zis nimic aici pe Românica. Am venit acum să comentăm această cupă minunată de 3 vs 3 care este și se întâmplă în acest moment pe România. Alături de mine, mai întâi să mă prezint pe mine, mă scuzați. Eu sunt Alex Foconcea, a.k.a. Foamea, și împreună cu Cătălin Tache, analistul de astăzi al meciurilor și al jocului, deoarece el, făcând parte din echipa Lucky Skill și jucând mult mai des decât mine 3 vs 3, poate cunoaște câteva lucruri mult mai bine. Salut, Cătă, ce faci? Cum te simți în această după-amiază? Salut, sunt foarte bine, puțin încins de la atâta căldură, dar sunt pregătit să comentăm împreună această minunată cupă ce stă să înceapă. Perfect, perfect. Bun, pentru cei care nu știți despre ce cupă este vorba, e vorba despre 3 vs 3 Mastery Cup cu numărul 27 de pe România. Bineînțeles, 3 vs 3 e un format aparte, un format de fan. Cătă, ce poți să-mi spui despre formatul ăsta 3 vs 3 și cum se poate juca? La 3 vs 3 totul este bazat pe counter tactic, pe inspirație, deoarece o tactică mai bună câștigă 80% din toate meciurile. Nu este ca la 7 vs 7, nu poți să te bazezi pe numărul de jucători, este un număr mai mic, după cum vă spune și formatul 3 vs 3, totul este mai dificil. Am înțeles. Da, foarte interesant. Vreau să vorbim puțin acum despre cele două echipe, ca să nu întârziem prea mult începerea meciului. Facem stream la semifinala a doua semifinală, nu știu de ce mă bulbui, de Dynamic versus LOL, am convenit că o să-i numim. Ce poți să spui despre aceste două echipe, de evoluția lor de până acum, de ce ar putea să facă în acest meci, ce au de demonstrat? Eu aș miza pe echipa LOL, deci echipa, o să zicem așa, după cum vedeți și voi pe stream, deoarece este o echipă formată din echipa Lucky Skill, să zic așa, 2 jucători, sunt acolo deja, cu experiență foarte mare, dar și dinamic, poate presta un meci foarte frumos, în vedere că în ultimele săptămâni au avut niște rezultate foarte frumoase. O să fie un meci strâns, o să vedem niște runde impresionante cu damage foarte... Am înțeles. Bun. Uitându-mă puțin pe bracket și vizualizând parcursul celor două echipe, Dynamic mai întâi s-a întâlnit cu cei de la IMM, un interesant nume de echipe, reușind, am uitat greșit, cu cei de la BDRO, 3 vs 3, reușind să-i învingă pe aceștia fără prea mari probleme, în ce văd. După care în sferturi, întâlnindu-i pe cei din The Noob 3x3 sau 3 vs 3, din echipa The Noob. Ce poți să spui despre aceste echipă? Ți se pare că au avut un meci dificil? Da, cu siguranță au avut un meci dificil, deoarece Dinamic este o echipă superioară lor, o echipă cu experiență, dar și jucătorii din Zanubs au reușit să se claseze în primii 6 pe România, deci totuși se țin și ei bine, dar nu ca Dinamic. Și au ajuns în semifinală să joace contra cei din LoL. Pe partea cealaltă, cei din LoL văd că au timp pe cei din NLR, jucători cu potențial, desigur, care au foarte multe de arătat cu siguranță și poate o să-i vedem în săptămâna ce urmează ajungând chiar ei în această fază a competiției. După care i-au întâlnit pe cei din No Name, pe care au reușit să învingă cu scorul de 2-0 și mi se pare un scor care arată puțin și nivelul echipei LoL, care până acum au avut un parcurs destul de constant. Da. Este o echipă nouă, formată din jucători cu experiență, după cum am spus, și cred că se vor menține în top 3 cu siguranță până la sfârșitul sezonului.
Bun, mergând puțin mai departe și să vorbim puțin despre meciul care îl vom arăta astăzi, prima semifinală sau, mă rog, semifinala din această după-amiază, Dynamic versus LoL. Prima hartă va fi Mines și sunt curios cam cum crezi că se vor desfășura ostilitățile pe această hartă. Cred că cei din LoL vor aborda tactica cu T54 de pe nord, cu un IS-3 și un 50-100 sau T32 în locul la IS-3, cu T54 care va lua dealul, cu 50 la suport în tufă pentru a da shot-urile pe urcarea light-ului inamic, cu IS-3 la baza muntelui, iar cei din Dynamic, nu știu, cred că vor juca un IS-2, IS-3 și un 50-100, o tactică clasică pe steag. După cum am spus. Ne uităm puțin la desfășurarea tankurilor, ce tankuri au ales fiecare, așa cum ai zis și tu. Cei din LoL au ales să joace cu un 50-100, veșnicul autoloader, un IS-3 și un T54 Lite. Cu siguranță, așa cum ai spus și tu, îl vor duce pe deal încercând să obțină supremație acolo, iar pe partea cealaltă, Dynamic joacă classic heavy, aș putea spune, cu două IS-3-uri și un 50-100, mizând foarte mult pe alpha damage-ul IS-3-lor. Din ce observăm acum pe minima, vedem cum ambele echipe se îndreaptă. A fost o mică neînțelegere acolo între Gabriel și Hidden. Gabriel într-adevăr vrea să se ducă pe deal și îi va spota acum pe cei din Dynamic, să vedem ce se întâmplă acum dacă nu reușește decât o lovitură să-i dea. Mi se pare că Andrei a fost acela care a reușit să-i prindă o bucată sănătoasă lui Gabriel. Yuzaki acum îi întoarce favorul și se pare deja că avem o mică luptă pe deal. Cum crezi că ar trebui să procedeze acum cei din LoL ca să obțină din nou avantajul? Cei din LoL ar trebui să mute T54 în spatele IS-3-lor, undeva pe linia lui 3 să vină pe apă, da? Cu 50 și IS-3 să stea în aceeași poziție, iar T54 să-i ciupească pe la spate, să zicem așa. Cu siguranță cei din Dynamic au posibilitatea de a câștiga acest meci, deoarece având mai multe heavy-uri și mai mult HP, pot intra fără nicio problemă peste tankurile inamice și să câștige meciul lejer. Nu ești de aceeași părere? Da, sunt de aceeași părere cu tine, dar această tactică este tricky cu T54 Lite pe deal. Am înțeles, iată că acum vedem lupta celor doi IS-3-uri cu tankurile inamice, 50-100 a coborât în spate și el va distruge cu siguranță pe Hidden. Wow, incredibil, Speedy reușit să-l distrugă pe Hidden și transformă meciul într-un 3 vs 2. Cele două IS-3-uri acum sunt în luptă directă cu IS-3-ul inamic și cu T54. Ambele tankuri inamice sunt low HP și Gabriel reușit să trăgă pe Bogo, dar este singur rămas în viață, 1 contra 2 și 50-100 condus de Speedy, care reușește să facă în același timp 3 kill-uri. Câștigă meciul și transformă scorul la hărți 1-0 în avantajul echipei sale. Foarte bună decizia celor din Dynamic să înainteze peste inamici. Aveau mult mai mult HP și având și heavy-uri și fiind și în același loc tankurile inamice, cred că le-a fost mult mai ușor să-i distrugă decât viceversa. Ce părere ai? Da, sunt cu totul de acord cu tine, dar am să menționez ceva. Atunci când ei s-au ciocnit, ați văzut și voi, acea ciocnire a costat foarte mult pe urcarea T54-ului, fiindcă dacă nu se blocau, acel shot nu era primit și nu cred că cei din Dynamic reușeau să urce dealul. Am înțeles, uitându-te puțin la damage, vedem într-adevăr că Gabriel nu a reușit să dea foarte mult damage, 396, două lovituri cu damage din 5 trase, nici 50-100, 50-100 foarte slab, doar două shot-uri a reușit să tragă. Pe partea cealaltă, în schimb, 50-100 inamic, 6 din 6, probabil că a dat și fără damage, pardon. Dar IS-3-urile o treabă foarte bună.
constant, au jucat constant și și-au dat damage așa cum trebuiau și au fost băgate la înaintare. 50 a flancat într-un mod surprinzător, aș putea spune. Și astfel au reușit să câștige meciul. Nu pot să zic că a fost o rundă prea bună din partea celor de la LoL. Și într-adevăr observăm și lipsa, aș putea spune, a capitanului din joc. Tu îl știi mai bine, poate poți să ne spui câteva cuvinte despre el. Despre Bogdo? Nu, mă refer la LoL, lipsește Killsteal. Partea asta îmi spuneai înainte de transmisiune, dar crezi că s-ar fi schimbat ceva dacă ar fi fost Killsteal acum? Cu siguranță Killsteal ar fi ocupat T54 lights și ar fi făcut o treabă foarte bună pe de-al fiindcă și tactica asta o abordam în Lucky Skill. După cum bine știți, eu și Hack ne-am lăsat de SL și Killsteal împreună cu Hidden, colegii noștri, au alcătuit o echipă nouă împreună cu Gabriel și cu Yuzaki. Da, vreau să spun că dacă era Killsteal, pot să spun că putea schimba soarta meciului acolo pe dealul acela, fiindcă îți trebuie foarte multă experiență să joci, cum facem și pe Lakeville, cred că vor încerca aceeași tactică cum o făceam și noi, fiindcă Narcis, aka Kill, a împărtășit aceste tactici colegilor noi și vom vedea pe parcursul rundei 2 ce se va întâmpla. Bun, și într-adevăr ne pregătim să intrăm în runda a doua și vedem în fața noastră harta Lakeville. Trebuie să spunem spectatorii noștri că se joacă pe modul Encounter, ceea ce e puțin diferit de 7 vs 7 cu formatul care ne-am obișnuit cu toții, Attack Defense și modul respectiv. Ce poți să-mi spui despre această hartă Lakeville și cum ar trebui să joace cei din LoL ca să obțină supremația pe această hartă și să o câștige ducând meciul cum ar veni în prelungiri, ca să zic așa. Pentru cei din LoL, după cum vedem, este un baraj pe ce Dynamic a ales Nordul. Legat de tactica în LoL, T54 pe lângă oraș, pe verde, da, cu un IS-3 pe mijloc și un 50 la suport, reușea să tragă shot-uri pe trecerea adversarilor spre baza encounter, să zicem așa, spre oraș. Dar acum în sud țin să cred că o să fie mai greu, dar merge și în oglindă această tactică, iar cei din Dynamic o să joace clasic IS-3 50-100. Da, văd că folosesc același setup de tankuri mă gândesc, din cauza că sunt obișnuit să joace așa, da, jucătorii fiind și experimentați pe tankuri respective, cu siguranță că se descurcă mai bine decât dacă ar juca cu light-uri sau cu alte tankuri. Da. Poate pe harta asta, cum am văzut în 7 vs 7, ar fi mers un Object 416, ce aș fi vrut să văd un Object 416. Da. Ar fi fost foarte interesant, un tank extraordinar de bun și bine, nu se compară cu un X3 poate, dar este un tank pe care dacă știi să-l pui în avantaj, poate face dezastru. Bun, urmărim tactica celor din LoL acum, vedem 50-100 care se îndreaptă spre K6, T54 încearcă să facă spotul așa cum ai spus, iar IS-3 pe mijloc să prindă puțin damage pe mișcarea inamicilor spre oraș. Și vedem pe partea cealaltă pe cei din Dynamic jucând cu cele două IS-3 și 50-100, mergând exact pe linia roșie. Asta este foarte interesant, băieții sunt deștepți, știu să joace. Și intrând în oraș unde cu siguranță dacă se vor întâlni cu inamicii lor, cei din LoL vor avea supremația. Cum crezi că ar trebui să joace acum cei din LoL, uitându-ne puțin că nu au reușit să dea niciun damage pe trecerea inamicilor? Ce ar trebui să facă? A fost o greșeală foarte mare din partea lui Hidden, deoarece trebuia să avanseze foarte agresiv până în D7 chiar, după aceea să intre până oraș și să iasă pe lângă cap, pentru a-i oferi șansa lui Gabriel, care stă pe mid cu IS-3-ul, să dea un shot pe trecerea lor. Acum totul este foarte greu. Aș strânge IS-3 și 50-100 undeva sus pe linia lui 0 atunci când ei vor intra în cap, iar T54 să fie undeva pe G7 pe lângă oraș,
pe lângă lac, să zic așa, pe partea verde, pentru a face un push simultan, pentru a-i dezorienta pe adversari. Acum, din ce observăm, Dynamic cam stă defensiv, bineînțeles, ei n-au de ce să atace, având în vedere că au deja o hartă avantaj, obținând un egal ar însemna o victorie pentru ei. Și pe partea cealaltă, LoL mi se pare că încă nu știe cum să își pună tankurile în avantaj. T54 este încă la spot pentru bază, dar având în vedere că inamicii sunt în avantaj și nu au de ce să atace, decât trebuie doar să aștepte mutarea adversarilor, cei din LoL trebuie să facă prima mutare și abia acum Hidden începe să se miște. Posibil ar fi indicat să se ducă pe mijloc, din punctul meu de vedere, și să ajungă cumva pe linia lui A, undeva la A6, A7 și să încearcă să ciupească puțin din spate. Iar IS-3 100, unde crezi că ar trebui să se ducă pe asta? Strike-ul 5100 ar trebui să joace pe exteriorul orașului pentru a-i oferi șansa și T54-ului de niște shoturi gratis, să zicem așa, pentru a avea un suport reciproc. Într-adevăr. Din păcate, Hidden se mișcă destul de încet, avansează cu grijă, ei bineînțeles nu știu poziția inamicilor, așa cum o vedem noi pe hartă. Însă, ar trebui să se miște mult mai repede din cauza că timpul nu este în favoarea lor. Și din păcate cei din LoL nu fac așa cum ai spus tu, Cătă. Da. Este ceva mai dificil. Merg toți pe mijloc. În schimb, Hidden va ajunge în spatele 50-100-ului inamic și o să reușească cu siguranță să-i dea câteva shoturi în spate. Dar reacția celor din Dynamic în această situație va fi una evidentă și anume să intre direct pe baza de captură, să pună presiune pe inamic. Da. Încetul cu încetul ne apropiem de momentul în care vom vedea și noi câteva shell-uri zburând. Vom vedea câteva gloanțe irosite, obuze irosite, că nu-s gloanțe. Dar uitându-mă puțin la Speedy, un jucător vechi în SL, din ce știu eu, și deja destul de experimentat, și uitându-mă și la ceilalți din Dynamic, se pare că se așteaptă să vină inamicilor prin spate. Și au un game sense destul de bun, pentru că în curând vor fi și spotați și vor ști ce se întâmplă. 2 minute și 20 secunde rămase. Yuzaki și cu Gabriel cred că au fost spotați. Vom vedea acum la colț. Gabriel se pune în sidescape și primește deja o lovitură fără damage, dar acum Bogo 300 damage, 390 damage, un rol acceptabil pentru un IS-3. Reușește să-i atingă puțin armura sensibilă sau nu prea sensibilă a IS-3-ului. Hidden se cam joacă cu focul, este foarte aproape de tankurile inamice. Dacă cele două IS-3-uri se hotărăsc să sară peste el, nu va avea nicio șansă de scăpare. Mai ales că 50-100 este full încărcat și acum este spotat. O lovitură cu damage dată lui Speedy. Hidden primește una, în schimb, la fel, a doua lovitură primită de la Andrei și rămâne în 575 HP. Gabriel acum înaintează, trebuie să înainteze pentru că este IS-3, reușește o lovitură foarte bună, îi dă jos și motorul lui Andrei. Yuzaki ia foc acum, incredibilă lovitura lui Andrei. Este în continuare. Nu are extinctor. 846 damage dat. Incredibil. Speedy ca între timp îl distruge pe Hidden și transformă meciul într-un 2 vs 2. Ce se va întâmpla acum? Bineînțeles că Yuzaki are șamuracul căzut și nu mai are absolut nicio șansă să revină în acest meci. Speedy Clan vine prin flanc acum, o lovitură dată foarte bine de Gabriel. Rămâne în 88 HP, iată că acum este șansa cea mare a celor din LoL să revină în meci. 1 contra 1, Gabriel versus Bogo. 1 contra 1 acum. Cine va câștiga? Bineînțeles că Bogo este în avantaj, 1203 HP versus 793 HP. IS-3-urile sunt la fel.
se bat față în față. Gabriel acum are avantajul. 30 secunde rămase, Bogo trebuie doar să joace tactic, nu trebuie să grăbească. Gabriel în schimb trebuie să atace. S-ar putea să vedem un joc sau nu, o să vedem un joc de înconjur al casei. Acum Gabriel ar putea să câștige meciul dacă reușește să dea un rol de peste 380 și să vedem acum ultima lovitură și Gabriel reușește să-l distrugă pe Bogo și duce meciul în prelungiri 1-1 după două hărți. Incredibil de aproape au fost cei din Dynamic să câștige meciul, dar o revenire incredibilă a celor din LoL. Ce poți să-mi spui despre cei din Dynamic, Cătă? Unde crezi că au greșit? Au greșit fiindcă au stat prea mult pe gânduri și n-au făcut acel push pe IST și pe 50-100, deoarece a oferit pe 54-ului să întoarcă tunurile. După cum ați văzut, pot să zic și ceva despre LoL referitor la Yuzaki, era să mănânce meciul în ghilimele cu acel extintor manual, după cum ați văzut, a ars 800 HP. Deci foarte, foarte aproape a fost de defeat cei din LoL. Asta a fost o luptă, să zic așa, bazată mai mult pe skill decât pe tactică. Da, într-adevăr, nimic de spus la acest capitol. Au avut, aș putea spune, norochiori cei din LoL, pentru că Dynamic, așa cum ai spus și tu, au ezitat mult prea mult, au stat mult prea mult pasiv și n-au știut cum să reacționeze atunci când au aflat unde sunt tankurile inamice. IS-3-urile au fost foarte, foarte pasive. 50-100 a reacționat, a venit prin flank, dar problema când joci cu un 50-100 este că nu trebuie să stai în aceeași poziție să le tragi pe toate. Poți să tragi o lovitură, poate două, aștepți inamicul dacă vezi că se uită pe tine să își schimbe aim-ul, să se ducă pe alt tank inamic și abia atunci mai ieși încă o dată, mai bagi un shell, două în el și mai departe. Ce am văzut Speedy, chiar dacă este un jucător experimentat, a stat acolo pe loc, așteptând să-și ia damage-ul, să tragă inamici în el și bineînțeles că a fost focusat, pentru că 50-100 este tot timpul focusat. Bun, trecând mai departe, scorul este 1-1 acum între Dynamic și LoL și avem un match pe 500, se pare. M-am uitat puțin pe Twitch chat, toată lumea zicea că o să vedem noi cum se joacă Dynamic, cine știe ce și cum, că o să câștige 2-0. Iată că nu s-a întâmplat și scorul este acum 1-1 și mergem pe Prokurovka, unde ar trebui să vedem mai multe light-uri. Cu siguranță vom vedea setup-ul de light. Cred că cei din Dynamic vor aborda 3 de 54, iar cei din LoL 2 de 54 cu 13. Cei din Dynamic spui că vor lua 3 T54? Da. Fără autoloader? I-am mai văzut în acest format și chiar ne-au surprins câteodată, dar văd că nu aleg această tactică, aleg un 1390. Da, într-adevăr, foarte interesant. Deoarece echipa care are 354 poate să facă un push foarte agresiv, să prindă, să ghicească, să zic așa, flancul unde se află echipa inamică și să curețe foarte ușor cele două tankuri. Da. Fiindcă 1390 este asles până încarcă. Da, într-adevăr, cu T54 ai mai multă șansă, poți să faci mai ușor push, într-adevăr, cum zici tu, iar cu un 1390 în schimb și cu un 1390 poți să faci push, ai destul burst fire, poți să tragi, să bagi celuri inamic una după cealaltă și unul după celălalt, mă scuzați, și poți să dai jos un tank mult mai repede decât dacă ai avea 3 T54. Da. Rămâne de văzut să vedem ce tactici vor aborda ambele echipe, dacă vom avea o bătălie pe mijlocul hărții sau dacă o vor juca ceva mai tactic. Cred că vor juca ceva mai tactic pe deal, să vedem un pic de camp. Cu siguranță cred că se va întâmpla asta, o să vedem în minutele ce urmează. Da, suntem aproape de începerea următoarei runde.
Va fi foarte interesant să vedem dacă cei din Dynamic vor juca activ. Într-adevăr, când intri în luptă peste inamic, trebuie să fii foarte atent, să ai un game sense destul de activ, să vezi ce se întâmplă în jurul tău, dacă trebuie să ajuți cumva, să te ajuți cumva colegii de lângă tine, dacă au luat prea mult damage, dacă trebuie să faci un share damage. Pentru cei care nu cunosc noțiunea de share damage, asta înseamnă să te bagi în fața colegului ca adversarii să tragă în tine, să mai absorbi din shot-urile care ți le trag inamicii. Și iată că se încarcă deja harta Prokhorovka, a treia hartă. În cazul în care această hartă se va termina la egalitate și nu va fi niciun învingător, vom avea tieback pe Ruinberg. Pe Ruinberg și atac defense. Da. Foarte interesant. Trebuie menționat că câștigătorul acestui match îi va întâlni în final pe cei din A-Team. Și va fi de asemenea un match foarte interesant pentru că cei din A-Team i-au distrus pe cei din DX Machina. Bun, vedem, ambele echipe se duc pe partea din dreapta, unde este și zona de captură. Cu siguranță cei din LoL vor putea să ia dealul mult mai ușor. Cum ar trebui să joace cei din Dynamic, din punctul de vedere că... Din punctul meu de vedere, partea de nord este avantajată pentru a lua dealul, deoarece pe partea opusă celor din LoL există foarte multe tufișuri cu un camo foarte ridicat și mizez pe faptul că cei din Dynamic pot câștiga această luptă foarte ușor. Și iată cu siguranță că se vor întâlni pe mijlocul hărții. Pe mijlocul hărții se vor întâlni ambele echipe, va fi foarte interesant de văzut cine va câștiga. Se pare că Andrei nu știe de unde vine inamici, încearcă să spoteze pe dreapta, dar Bogo este acum cu spotul pe mijloc și cu siguranță va spota. Cum i-a spotat? Niciun shell tras de cei din... Nu? Nu i-a spotat încă? Ba da, acum ar trebui să fie spotați. Și încă, momentan niciun shell tras de cele două echipe. Să vedem ce se va întâmpla, dacă va fi un meci jucat la turelă sau dacă vom avea o parte de o confruntare. Cei din... Foarte bine, Alex să distrugă, Gabriel distruge pe Andrei, au făcut push perfect și se pare că au deja avantajul. 3 contra 2 în acest moment. Se bat cele două, 13-90, Yuzaki ar trebui să-l bată pe Speedy și nu mai avea shell-uri, iar acum Bogo a rămas singur contra 3. Cu șanse foarte slabe de reușită, îl va distruge pe Gabriel, cel mai probabil. Dar adversarii săi se pare că nu lasă și de ce vorbeam noi acum despre share damage, pare că deja a renunțat Bogo și într-adevăr meciul este câștigat de cei din LoL. Incredibilă revenirea acestora după ce au pierdut prima hartă. Iată că în următoarele două hărți au reușit să își asigure victoria, bineînțeles pe Lakeville cu puțin noroc, iar pe ultima hartă cu foarte mult skill. Și uitându-ne la damage, Andrei a fost căsăpit, aș putea spune, imediat cum a fost spot-out, au sărit cei din LoL peste el și l-au făcut una cu pământul. Da, un match foarte fain de comentat și de văzut. Ce crezi că ar fi trebuit să facă cei din Dynamic, tata? Din Dynamic, băieții au fost foarte sfioși, să zic așa, n-au încercat să joace la full cu T50 și Battle Light, să dea pe venirea lor, da? Au făcut push-ul și 13 să stea pasiv într-un bush, într-un tufiș, pentru a le oferi spotul necesar shot-urilor pe echipierilor lor. Deci, ei au stat foarte safe, au zis că ba vin pe mijloc, pe la care arată, ba pe sus, n-au fost siguri pe ei și după cum ați văzut, i-a gustat. Cei din LoL au intrat în push, masiv, au focusat și au întors scorul. Da, au reușit foarte bine să întoarcă scorul și o să vedem în finală contra A-Team. De altfel, acesta este și următorul meci, așa că, dragi prieteni, nu plecați nicăieri. Vom lua o scurtă pauză cât să ne facem noi setările aici, să ne odihnim puțin vocile, mai ales a mea că e puțin, cum să zic, trebuie dreasă. Trebuie dreasă. Așadar,
faceți-vă niște popcorn, luați-vă o bere și ne revedem în câteva minute pe stream cu marea finală la 3 vs 3 Mastery Cup 27. Revenim. Ceau, nu plecați nicăieri.
Bine, ați revenit, dragi prieteni, la 3 vs 3 Mastery Cup 27 cu marea finală din această competiție A-Team vs LOL. I-am văzut adineauri pe cei din LOL cum au ajuns în marea finală, învingându-i pe cei din Dynamic cu scorul de 2-1, după ce au jucat mai întâi Mines, unde au pierdut din păcate, după care Lakeville, unde au reușit la mustață să câștige, iar pe Prokhorovka și-au arătat colții așa cum trebuia de la bun început. Eu sunt Alex Coconce, a.k.a. Foamea, comentatorul și gazda dumneavoastră în această seară, iar alături de mine avem un analist super priceput la 3 vs 3 și anume Cătălin Tache, a.k.a. Cătă Marian din Lucky Skill, care a câștigat de câteva ori această competiție. E adevărat, Cătă? Da. Bun. Și nu numai. Și nu numai, într-adevăr, s-a impus și pe Europa la 3 vs 3. Deci avem un analist foarte experimentat în ceea ce înseamnă 3 vs 3. Bun. Finala cea mare, așa cum am zis, este între A-Team și LOL. Ce poți să-mi spui, Cătă, despre aceste două echipe? I-am văzut pe cei din LOL, dar despre A-Team eu nu-i cunosc, sincer. Poate poți să-mi spui ceva despre ei. Citind A-Team pentru mine nu sună ceva nou. Nici eu nu-i cunosc prea bine, fiindcă de cele mai multe ori nu ne-am întâlnit pe Breakit. Deci pot să zic că e o evoluție de pe locul 5 pe locul 8 și acum îi vedem în finală. Deci sunt într-o continuare creștere, este o echipă nouă și cred că au potențial de au ajuns aici și cred că îi vom vedea și în următoarele cupe prin semifinale, finale cu siguranță. Abia aștept să-i văd în următoarele cupe, așa cum ai zis și tu. Într-adevăr, de când, să zic așa, am părăsit ESL România ca și admin șef, am văzut că au venit foarte mulți jucători noi, ceea ce îmi spune că băieții de pe România care i-am lăsat la conducere își fac treaba așa cum trebuie, foarte bine, și mă bucur foarte mult să văd scena din România că evoluează și ajunge la nivelul la care mi-am dorit tot timpul și nivelul la care mi l-am imaginat tot timpul pentru România. Și asta mă face pe mine unul fericit, că am șansa, de exemplu, ca și astăzi, de a comenta niște echipe noi și niște jucători care au cu siguranță potențial și sunt interesați să obțină cât mai multe rezultate în e-sport. Da, revenind la meci, i-am văzut pe cei din A-Team, am văzut în brackets că i-au bătut pe cei din DX Machina. Nu mă așteptam la această victorie împotriva celor din DX Machina, dar iată că au reușit să producă surpriză în această cupă și să se califice în finală. Bineînțeles că DX Machina acum va juca meciul pentru locul 3 împotriva celor de la Dynamic și acela este un meci foarte interesant, dar din păcate nu-l vom vedea pe stream. Ne concentrăm asupra finalei. Bun. Intrând puțin în detaliile acestei finale, vom juca Best of 5, ceea ce înseamnă cel mai bun după 5 hărți sau primul până la 3. Hărțile ce se vor juca sunt, bineînțeles, după cum urmează, Mines prima oară, după care vom vedea Siegfried Line, o hartă pe care nu am văzut-o momentan astăzi, Prokhorovka, care am văzut împreună ce înseamnă și cât de dinamică poate să fie, Ruinberg, de asemenea pentru prima oară astăzi, și, dacă este nevoie, Himmelsdorf. Dacă după aceste 5 hărți scorul va fi egal, și anume 3-3, se poate în modul encounter să se termine la egalitate, vom merge într-un tiebreaker, și anume în steps pe attack defense, unde echipa care va avea cel mai mult damage își va alege partea și rolul, adică ori atacator, ori apărător. De cele mai multe ori, când se ajunge la o astfel de hartă, echipa care are cel mai mult damage dat își alege de obicei partea de apărător. E mult mai ușor, bineînțeles, să aperi, din cauza că dacă se termină timpul, ești câștigător. Ok, prima hartă va fi, așa cum v-am spus adineauri, Mines. Am mai văzut-o astăzi și am văzut LOL câte greșeli poate să facă. Nu pot să zic că este harta lor cea mai bună, dar poate se va schimba ceva pe această hartă și uitându-ne la configurarea tankurilor, ce poți să-mi spui, Cătă, despre tankurile care le-au ales?
Că vor juca foarte, foarte clasic, foarte mid, ori pe oraș. Nu vom vedea ceva spectaculos cum a fost și luna trecută pe Mainz, în semifinală mă refer. Vom vedea un pick-up, să zicem așa, între ambele echipe și cu siguranță sunt de părere că acest meci va fi unul foarte interesant, ambele echipe sunt puternice și toți jucătorii sunt demn de lăudat pentru aceste rezultate din cupa cu numărul 27. Și iată că acum se încarcă jocul și intrăm în marea finală, dragi prieteni. Scorul este 0-0, așa cum începe orice meci, de la 0. Și avem în fața noastră, pe partea din ce? Bun, A-Team, formată din Altul 26, Spoke și Băsescu, 50-100 și 2 IS3-uri. Pe partea cealaltă, LOL, formată din Yuzaki, Gabriel, Ro și Pozitiv în acest match, care l-au înlocuit pe Hidden. Și vedem același setup de tankuri, 2 IS3-uri și un 50-100. Iar din prima fază, observ că tankurile celor din A-Team se duc pe partea stângă, direct spre zona de captură. Pe partea cealaltă, în schimb, LOL încearcă să cucerească mijlocul, să obțină supremația acolo cu 50-100 la baza dealului, de fapt nu, în G4, și cu cele 2 IS3-uri care fac un pick-up acolo. Dar baza deja este capturată și poziția inamicilor este deja cunoscută pentru cei din LOL. Și cum crezi că ar trebui să procedeze acum cei din LOL, Cătă, ca să... Cei din LOL ar trebui să compare cu IS3-urile, să lase 50-ul, să zicem așa, pe deal pentru a coborî, a face o diversiune, cu IS3-urile să pușeze pe lângă deal, pe la D7, dacă vă uitați pe minimapă. Unul dintre IS3-uri să blocheze cap-ul, iar celelalte două tankuri să joace pozițional, să joace la damage, să cipească cât mai mult pentru a pregăti push-ul masiv. Fiindcă pe această hartă, după părerea mea, cap-ul este cam dezavantajat, în opinia mea, și cel mai bine ar fi să te bați cu adversarul corp la corp. Și iată, în timp ce ai zis, 50-100 avansează, Spoke deja și-a luat 2 lovituri cu damage de la Positive. Trebuie să menționez că vedem puțin clanul Legend contra clanul Arcan în acest match. Și o lovitură dată de Gabriel, cred că a fost, cu damage, dar Yuzaki acum intră în luptă. Intră în luptă și nu reușește să dea nicio lovitură cu damage până acum, dar așa două în schimb. În schimb, coechiperii săi îl ajută. Prima lovitură cu damage dată de Yuzaki și cei din Arcan deja sunt foarte low HP. Nu știu unde să înainteze. 50-100 inamic. Pare că se duce pe IS3, dar deja meciul și această hartă pare a fi deja decisă din cauza că Altul 26 este singurul rămas în viață și nu cred că mai are niciun shell rămas acum. Ce luptă reușește Gabriel acolo cu Shenila? Uite că mai avea un shell altul, dar nu va reuși să-l distrugă pe Gabriel și scorul va fi cu siguranță 1-0 pentru cei din LOL. Iată că am observat la acest început de hartă că cei din LOL au gândit altfel meciul și că au reușit să, mai ales prin Pozitiv, să dea puțin damage la început, care să le aducă avantajul de HP în cele din urmă, când trebuia să se petreacă confruntarea finală. Cum ți se pare ție că trebuia să joace cei din A-Team? Băieții din A-Team trebuia să joace în aceeași tactică cum au jucat LOL pe mijloc, fiindcă odată ce intri în cap, îi dai adversarului tău poziția, ești predispus la un atac din toate părțile, nu știi pe unde îți vin adversarii, trebuie să fii foarte concentrat, să ai o tactică foarte bună pe capul acesta, să ai jucătorii necesari, să știe când să iasă, să dea shot-urile, să nu își ia damage pentru a oferi avantaj, cum au fost cei din LoL Team, după ce au făcut push-ul și au dat jos. Deci trebuie să fii foarte atent pe acel cap, este foarte, foarte greu să joci acolo. Așa cum am și văzut, bineînțeles. Uitându-ne puțin la vedem că cei din Arcan nu au reușit, Arcan a.k.a. A-Team, probabil de la asta și vine A-Team, nu? A-Team, Arcan Team, zic, mă gândesc, nu știu. Spoke, doar un singur shell a reușit să dea, la fel și Băsescu, cele două IS3-uri n-au făcut mai nimic.
În schimb 50-100, 5 din 6 cu 1500 damage, destul de bine, comparându-l cu Yuzaki care a reușit să dea doar 1100 și la un moment dat, dacă luau decizia corectă cei din Arcan, ar fi putut să intre peste 50-100 inamic, fiind sigur și izolat până venea Gabriel, până venea pozitiv, era deja mâncat, dar bineînțeles contează și cine ia astfel de decizii în cadrul echipei și de data aceasta a fost cu foarte mare întârziere și din păcate pe tankul greșit. Acum, uitându-ne puțin la următoarea hartă, ce va fi Secret Line, ce crezi tu că vor aborda cei din A-Team în această hartă? Ce tactică crezi că vor aborda? După cum vedem, Pictol cei din A-Team vor juca cu heavy-uri, cu 200 și un 50-100. Merge și nu merge, depinde de tactica echipei LoL, care va fi full light, 254 light tank și un 1390. Va fi o rundă foarte dificilă pentru ambele echipe, fiindcă Arcan, echipa A-Team, au foarte mult HP, au firepower mai mare, dar cei din LoL au view range și rate of fire foarte mare. Deci sunt și avantaje și dezavantaje, dar să zicem că această rundă este echilibrată de ambele părți. Dacă se vor întâlni în oraș, bineînțeles că va fi foarte dificil pentru cei din LoL să facă ceva împotriva băieților din Arcan, din cauza că au setup heavy, setup de oraș și Da. crezi, după părerea ta, crezi că vor merge cei din Arcan direct pe oraș? Cu siguranță sunt forțați, fiindcă light-urile vor juca la spot. În prima fază vor obține mijlocul, ce se vede pe verde, și vor încerca câteva șuturi pe trecerea lor. Dar cu siguranță nu vom vedea echipa LoL că va străpunge orașul, cu toate light-urile împuși masiv pe un setup de full heavy. Vom vedea că se vor plasa prin poziția de B9, să zicem, un light, unul prin G9, dacă ei capturează baza și vor reuși resetul foarte ușor. Foarte fain. Iată că băieții au început meciul și deja suntem în harta 2. Scorul este 1-0 în acest moment pentru LoL. Și uitându-ne puțin la setup, așa cum ai zis și tu, cei din LoL au luat 2 T54 light și un 1390. Pe partea cealaltă, băieții din Arcan, 235 și așa cum ne așteptam, băieții din Arcan se duc direct în oraș. Uitându-ne puțin la băieții din LoL, așa cum ai zis și tu, Cătă, analistul nostru, cel mai bun analist la 3 vs 3, sau unul dintre cei mai buni, ca să nu dăm ocazia gurilor rele să ne flămuiască. Încearcă un spot acum foarte agresiv, pozitiv. Nu cred că a reușit să spoteze ceva. Siguranță Băsescu va fi spotat și va fi câteva shell-uri, dar totuși nu sunt agresivi băieții din LoL pentru a reuși acest lucru. Într-adevăr, ne uităm puțin la cât de activ și cât de înainte se duce pozitiv. Puțin riscant, dar necesar, ca să vadă exact poziția inamicilor și acum i-a spotat? Nu, încă nu i-a spotat, mă uit la direcția tunelului și văd că încă se uită într-o direcție greșită. Deci încă nu știu poziția celor din Arcan, dar odată ce o să vedem pe băieții din Arcan intrând în zona de captură, va fi aproape game over pentru LoL. În acest moment cei din LoL merg împreună ca un Wolfpack, așa cum am citit pe Twitch chat, zic Z Alexander sugerind această denumire. Merg împreună și îl vor prinde pe Yuzaki cu 50. Acum a fost spotat Yuzaki, niciun shell încă îndreptat spre direcția lui. Și nici de partea cealaltă IS-3-urile sunt și ele pregătite în caz de ceva să riposteze și se apropie de Yuzaki. Și de-abia acum prima lovitură cu damage 317 HP, cred că a fost Cinecios într-adevăr. Cinecios a fost cel care a dat și deja Gabriel a rămas în 637 HP. Altul joacă într-o poziție foarte bună, Băsescu ratează prima lovitură
îmi vine puțin cam ciudat, zic, Băsescu așa de plantează prima lovitură. Dar băieții din LoL avansează, deși în acest moment ar fi trebuit să fugă și să repoziționeze pe partea cealaltă, pentru că nu pot să se bată frontal cu cele două IS-3-uri și cu 50-100. IS-3-ul deja s-au intrat la înaintare, 50-100 este în spatele lor la suport. Și din acest punct de vedere, echipa A-Team joacă excelent în acest moment. O luptă cu Shenil acolo pozitiv, Spock bineînțeles e fost full HP, poate să ducă pe Yuzaki în dreapta, nu înțeleg de ce nu o face, se uită pe stânga, din nou deciziile greșite, încearcă poate să dea în tank cu low HP, dar Yuzaki ar trebui să fie ținut așa, abia acum cele două IS-3-uri se duc direct spre el și 13-90 condus de Yuzaki, nu mai are viață lungă, un ram acum, un facehug cu Yuzaki, Băsescu cu Yuzaki pozitiv, trebuie să-l ajute, dar nu văd că mai are multe șanse, vine altul, ce ram a reușit acolo altul! Fără niciun shell dat către Yuzaki în plus, reușit să-l distrugă și acum cei din LoL se află într-o situație de 2 contra 3, diferență imensă de HP pe care trebuie să o recupereze și tankurile, cele două tankuri, IS-3-urile conduse de cei din Arcan, se înaintează voinicește spre ultimul tank rămas în viață, T-54 condus de T-54 Lightweight condus de pozitiv. Un shell extraordinar dat de Spook și Băsescu va avea onoarea de a-l distruge pe pozitiv, sau nu. Vine altul cu lovitura sa nimicitoare și îl distruge pe pozitiv într-un final, făcând scorul, aducând scorul la 1-1. Și iată că, cum vedem în aceste momente, că cei din A-Team revin încetul cu încetul în meci. Uitându-ne puțin la damage, altul a reușit să distrugă toate tankurile inamice, 1800 damage, 7 nimerite din 10 trase, un procentaj ok, aș putea spune. În schimb, Spoke doar 446 damage, una din 5, dar ce rol a avut, adică 446 e ceva. Pe partea cealaltă, Gabriel, veriga slabă a echipei, din păcate, în această rundă, 226 damage, un shell din 4 lovituri trase. În schimb, pozitiv, 2000 damage, incredibil. Incredibil cât damage a reușit să dea. Cum crezi că ar fi trebuit să reacționeze cei din LoL în această situație? Cei din LoL, după cum ai spus și tu în timpul rundei, trebuiau să mute harta, să nu intre în capcana celor din A-Team. Trebuiau să-i lase să muște momeala, să intre prin cap, să-i joace la spot pentru a restabili diferența de HP. Și cu siguranță ar fi fost alt rezultat, în opinia mea. Nu știu, a fost o greșeală atunci când au pușat toți, au fost prinși ca într-un clește, n-au putut să fugă nici în stânga, nici în dreapta și au prestat un meci foarte frumos cei din A-Team pe baza acestei greșeli. Așa este. Bun, mergând mai departe acum la cea de-a treia hartă de astăzi, în această finală între A-Team și LoL, vedem Prokhorovka din nou, o hartă pe care i-am văzut deja pe cei din LoL jucând pe aceasta. Și cum crezi că ar trebui să se desfășoare activitățile pe această hartă, ca să nu zic ostilitățile pe această hartă, între cele două echipe, având în vedere că cei din LoL au destul de experiență în acest moment pe această hartă, mai ales că au și jucat-o anterior? Aș juca cu setup de light-uri, cum a fost și data trecută. Aș încerca să iau Darul în prima fază, să vedem unde, ce și cum sunt adversarii, după aceea să schimbăm partea pentru a crea o diversitate pe hartă, pentru a-i surprinde. Dar vedem că cei din A-Team au băgat un rule, un 50-100 și un T-54. Interesant setup. Iar cei din LoL au rămas pe același setup cu un 1390 și 2 T-54 Lite. Așa cum ai zis, foarte corect, dar văd acum, uitându-mă la configurația tankurilor,
Cei din Arcan joacă cu un 50-100, un Rush, un T54 Lite, pe partea cealaltă cei din LoL merg așa cum au jucat și luna trecută, cu 2 T54 Lite și un 390. Dragi prieteni, ne aflăm în harta a treia a mare finale de la 3 vs 3 Mastery Cup 27. A-Team vs LoL joacă în această finală și mai avem puțin și vom afla câștigătorul acestei cupe. Meciul a început așa după cum bine vedeți pe ecranele voastre. Se pare că cei din Arcan au mers pe mâna unui 500. De ce crezi tu, Cătă, că au mers pe mâna unui 500? Pentru a avea un firepower mai mare decât dinamicilor, dar da și nu, fiindcă echipa lor la un setup, după părerea mea, superior celor din A-Team. Pot da jos 500 foarte ușor, este un tank foarte mare, se exploatează foarte repede pe această hartă în comparație cu un 1390, care și el este un autoloader. Cred că cei din LoL vor avea acum un avantaj, deoarece 500 va fi spotat foarte, foarte ușor în comparație cu light-urile lor. Sunt de acord cu tine și din ce văd acum la ceea ce joacă cei din Arcan, s-au dus pe deal așteptând oarecum echipa adversă pe deal, probabil s-au uitat la stream mai devreme și au văzut cum joacă, iar se vor trezi surprinși acum aflând că echipa adversă joacă de fapt pe partea cealaltă. Și așa cum ziceai și tu, 500 ar trebui să urce pe deal, ar trebui să se pună într-un tufiș acolo aproape de linia roșie ca să fie sigur că nu va muri instant. Dar dacă echipa LoL ar fi ales să joace pe deal, trebuie să recunoaștem că băieții din Arcan ar fi avut un avantaj enorm. Nu știu dacă ai observat shot-urile, blindurile de la pozitiv către deal din B7 au stârnit puțin panica în echipa A-Team. Ai văzut că 50-100 le-a coborât, acum urcă, acum T54 încearcă să vadă ce se întâmplă. Dar pozitiv văd că schimbă partea hărții și încearcă să-i detecteze. Iar acum Spook se duce la înaintare, a intrat în cap și probabil va fi spotat. Cred că a fost spotat acum. Ar trebui să fi fost spotat de Gabriel. Nu sunt decât două pătrățele distanță între Gabriel și Spook. Dar în curând vom vedea și cum se vor desfășura ostilitățile, mă scuzați, pe această hartă și Gabriel reușește o lovitură, Yuzaki o lovitură de asemenea și deja Spook pot să spun că are minus 500 HP. Pozitiv din partea dreaptă, șicanează, așteaptă cu siguranță să vadă dacă adversarii îi oferă o posibilitate de a atrage o lovitură cu damage fără să primească niciun schimb. Dar îi vedem pe băieții din Arcan cum se duc direct pe mijlocul hărții, cel puțin Băsescu a înaintat cu Ru fantastic de agresiv și poate va reuși acum să dea o lovitură pe mișcarea inamicilor. Nu reușește. Cred că din cauza că stătea frontal cu tankul și după cum bine știți, dragi prieteni, cu Ru trebuie să stai puțin cu lateralul ca să ai puțin mai mult gun de presiune față decât are Ru pe obicei. Dacă stai frontal. Poate din cauza asta nu a reușit să-i dea un șir cu damage, dar zona de captură ajunge deja la 60 de puncte și nu mai durează decât foarte puțin timp până când băieții din Arcan vor reuși să captureze. Așa că Gabriel este responsabil cu decap-ul, trebuie să dea cu damage acum o lovitură și să vedem dacă va reuși. Încă 20 de puncte de captură rămase. Nu reușește, dar încarcă destul de repede. 10 puncte de captură rămase. Băsescu e un lovitor de la Pozitiv reușește într-un final din flank să reseteze puțin baza. Încă o lovitură de la Pozitiv și ajunge la 50%. Intră acum Yuzaki peste tankurile inamice. Să vedem ce se întâmplă. Băieții din Arcan intră peste tankurile din LoL și altul reușește să distrugă pe Yuzaki. Gabriel distruge pe Băsescu și 2 contra 1 acum pe partea asta. Pozitiv trebuie să intre în luptă. Gabriel este aproape mâncat. 50 și 100 are un burst fire foarte mare și poate să-l distrugă lejer. Așa cum se și întâmplă și un T54 și un 50 100 rămân împotriva lui Pozitiv care conduce T54 Light.
Ce crezi, Cătă? Cum se va desfășura această bătălie între Pozitiv și cele două tancuri rămase din Arcan? Pozitiv este nevoie să atace echipa ATM din Spock și altor, trebuie să dea foarte repede pe T54 Lite până când 50-ul stă reîncarcă. Vedeți că s-a retras 50-ul. Acum cred că va urma acel atac de care am zis și eu. Este obligatoriu să fie dat acel tank jos pentru ca mai apoi să joace la limita spotului, să joace la distanță, să-l facă pe 50 la skill. Și iată că acum intră lută Pozitiv, 50 este încărcat și victoria vine de partea celor din A-Team. Incredibil acest match. Cum au reușit să câștige cu un 50-100 în echipă față de 3 light-uri de partea celor din LoL. Wow! Uitându-ne puțin la damage, Băsescu a murit primul din echipa A-Team. Pe partea cealaltă, Gabriel și cu Yuzaki, iarăși Pozitiv, îl vedem cu 2000 de damage dat. Wow! Își care echipa rău de tot. În schimb, Yuzaki și Gabriel parcă nu-și revin după înfrângerea anterioară. Cum crezi că ar fi trebuit să joace? Ce crezi că ar fi trebuit să facă Pozitiv mai bine? Adică, probabil a așteptat prea mult. Care e părerea ta? Sunt de părere că a fost o greșeală mai mare pe mijloc între T54, între Gabriel și Yuzaki, fiindcă 13-90 a intrat Tiolo, ceea ce nu trebuie să faci un 13-90, a intrat primul și a încasat shot-urile, iar Gabriel n-a reușit să facă un share sau să absorbă shot-urile la turelă, să primească niște dinguri, iar Yuzaki, după cum ați văzut, a primit finish-ul în câteva secunde. Greșeala aceasta a fost care a costat foarte mult meciul pe cei din LoL. În rest, Pozitiv n-avea cum să bată altfel 50 și cu T54. Trebuia dat acel light și după aceea trebuia să joace la distanță, la skill, altceva nu aveai ce să faci în situația precedentă. Într-adevăr, și am văzut cu toții ce s-a întâmplat, au așteptat mult prea mult. Au jucat poate puțin prea defensiv cei din LoL. Da. Au jucat foarte pasiv, n-au reușit să dea foarte mult damage pe ciucală, pe distanță, n-au reușit acest lucru cum și-au închipuit ei, iar cei din A-Team au reușit un push foarte, foarte bun pe cele două tankuri de pe mijlocul hărții. Au fost foarte, foarte inspirați, neașteptat de inspirați cei din A-Team și iată că acum scorul este în favoarea lor, 2-1 pentru aceștia și sunt la o hartă depărtare de a câștiga marea finală din 3 vs 3 Mastery Cup 27. Bun, în continuare, ce poate fi harta decisivă în acest match, Ruinberg, o hartă pe care s-ar putea să vedem un setup de heavy. Care este părerea ta, Cătă? Crezi că vom vedea mai multe heavy-uri sau cei din LoL poate vor merge pe câteva light-uri? Cu siguranță vom vedea câteva heavy. La cei din A-Team poate să facă o aroganță cu un T54 light în cap, în counter, cu cele două heavy-uri, cum și de 100 și un IS-3, care îl protejează, care nu oferă șansa adversarului să intre pe kill, să-i dea reset, fiindcă scorul este de partea lor de 2-1 și cea de-a doua variantă este de a juca full heavy, 2 IS-3-uri și un 50-100. Mai rar de T32 este foarte încet și nu prea este recomandat pe hărțile acestea de oraș. Într-adevăr. Și după cum vedem se schimbă părțile. Bun, da, din ce am văzut, ce văd la picuri, văd 2 IS-3-uri și un 500 de ambele părți. Deci se va juca cu același setup și până la urmă skill-ul va fi cel care va decide soarta acestui match. Ceea ce este foarte bine, asta urmărim până la urmă în SL și asta vrem să vedem, într-adevăr, și cred că cei de acasă sunt de acord cu mine. Dacă și numai dacă vor reuși cei din LoL să revină pe această hartă, a cincea hartă va fi Himmelsdorf. Ceea ce
Va însemna că vom vedea aceleași setup de tankuri. Uitându-ne puțin la ce tankuri au ales ambele echipe, Cătă, crezi că vor merge ambele echipe direct pe zona de captură? Da, cu siguranță vor ocupa orașul, deoarece dacă echipa din sud va alege orașul mic, să zicem așa, să vină prin spate, să vină frumos prin spatele adversarului, cei din nord pot face un chep foarte rapid dacă sunt inspirați și intră toate tankurile în cercurile de captură. Dar vom vedea un joc pozițional din partea ambelor echipe, din jurul bazei, pe la P1, să zicem așa, fără să se arate 50-100, doar cu NIS-3 la sidescrape, putem vedea cu NIS-3 care stă în sidescrape în D2 acolo, iar pe partea de sud pot alege un G1, H1, dar sunt multe tactici în funcție de poziția adversarului. Echipele își creează un counter imediat după ce au fost spătate toate tankurile dinamice și cu siguranță nu poți să spui că se va duce în sectorul X sau Y, dar vom vedea un meci în oraș cu siguranță, după cum bine vezi minimapa. Într-adevăr, ambele echipe pleacă pe drumul spre oraș și, prieteni, am intrat în harta cu număr 4, Ruinberg, din marea finală de 3 vs 3 Mastery Cup 27, A-Team vs LOL. Cum vedeți voi pe stream, în partea din stânga este A-Team, iar în partea din dreapta este LOL. Și deja, cine crezi, Cătă, care are avantajul de a ajunge mai repede la zona de captură? LOL sau A-Team? Cei din LOL, aș zice, deoarece vedem și pe minimapă cum se deplasează. Vedem 50-100 cum iese, primește un încearcă să... Băsescu. Și băieții din IS-3, băieții din IS-3, auzi la mine ce băieții din LOL deja pun presiune pe adversarii lor. Iar 50-100 condus de Altu este într-o poziție excelentă poziția lui Altu, care va reuși să dea cu damage cu siguranță, dar trebuie acum să intre peste ei, altfel cele două IS-3 vor fi în pericol. Și să vedem ce se întâmplă acum. 50-100 condus de pozitiv, este rămas în 200 HP, Altu va trebui să dea și asta se întâmplă. Cele două IS-3-uri rămase acum de cei din LOL trebuie să facă toată treaba. Spook este într-o 190 HP, dar Altul distruge și pe Gabriel, MVP Altul, și Yuzaki este singur contra 3 și se pare, dacă Yuzaki nu reușește să schimbe soarta meciului în acest moment, este GG pentru A-Team și A-Team pare că va reuși surpriza, dar Yuzaki reușește o lovitură cu damage acum la Băsescu, 410 HP, trebuie să-l distrugă până când încarcă 50-100. 50-100 cred că mai are aproximativ 20-15 secunde până va încărca. Yuzaki acum poate să-l dea jos pe Băsescu și să rămână singur. Wow, ce ghinion, dar nu reușește! Nu înțeleg ce s-a întâmplat! Ce s-a întâmplat? Incredibil! Incredibil cum Gabriel, mă scuzați, cum Băsescu face cea mai mare greșeală. În 50-100 a încărcat, acum Altul trebuie să-l distrugă. Cu siguranță îl va distruge pe Yuzaki. O lovitură cu șenilă, Yuzaki trebuie să dea 3 lovituri ca să distrugă. 100 HP rămas și Altul poate câștiga pentru echipa sa această cupă în acest moment și nu se grăbește și reușește să câștige pentru A-Team meciul. Fantastic meci realizat de băieții din A-Team, fantastic. Ce greșeală a făcut acolo Băsescu. Ce greșeală, s-a dus în ram cu low HP către Yuzaki și astfel a dat o șansă lui Yuzaki să spere poate la o revenire. Wow! Un meci extraordinar de strâns, Altul a venit în luptă exact la momentul potrivit și uitându-ne la damage, spune totul despre cum s-a jucat în acest meci. A fost un counter tactic foarte frumos din partea celor din A-Team, i-au prins foarte frumos în crește, putem zice. A fost un meci și o rundă foarte, foarte frumoasă. Incredibil meciul, dragi prieteni. Am văzut o ultimă rundă demnă de o mare finală.
Și nu pot să spun decât că ambele echipe au prestat un joc destul de decent și trebuie să remarcăm echipa A-Team, care ne-a demonstrat că poate produce cea mai mare surpriză în această cupă, și anume câștigând-o și obținând titlul. Felicitări băieților din A-Team și nu pot să spun decât că ne vom revedea în următoarele săptămâni la alte cupe, poate transmise live prin stream. Cătă,